mai era acolo și o prorociță, Ana. În vârstă de 84 de ani, Ana nu se depărta de la templu, ci zi și noapte slujea lui Dumnezeu cu post și cu rugăciuni. A venit și ea în același ceas și a început să laude pe Dumnezeu și să vorbească despre Iisus tuturor celor ce așteptau mântuirea Ierusalimului. Luca, capitolul 2, versetul 36 la 38. Mai sunt la templu oameni cu credință ce vin să se închine cu gând bun, ci nu sunt toți lipsiți de pocăință să vină doar la Paști și la Crăciun. Mai este un preot ca Zaharia, care păzește legea fără pată și demnă de respect e și soția. Sunt oameni ce se roagă și așteaptă. Mai este și poporul care vine la ceasul slujbei și la închinare. La tăvâiere stă în rugăciune și crede în vedenii la altar. Mai este un Simeon care așteaptă să vină cel ce aduce mângâiere. El încă ține la credința dreaptă și e condus de Duhul, de putere. El știe că Mesia se întrupează și Duhul Celui Sfânt e peste el, plin de credință, binecuvintează că l-a întâlnit pe Hrist Emanuel. Mai e la templu prorocița Ana, bătrâna care vine și slujește. A fost la templu ieri și e și acum. Așteaptă pe Mesia și postește. Ea a lăudat pe Dumnezeu cu îndrăzneală și spune despre Iisus tuturor și are o mărturie personală pentru acei ce așteaptă un Salvator. Mai sunt și oameni simpli ce veghează, ca și păstorii ce au primit solia. Ei văd și cred ce li se revelează și merg să vadă pruncul cu Maria. Ei spun de vestea bună încredințată, de semnul despre pruncul înfășat, apoi se întorc să vin ca niciodată, căci tot ce au auzit e adevărat. Mai sunt pe lume prieteni și adepți, ce contemplează semnele divine, deși din răsărit și sunt înțelepți, ei vin speriți la prânc să-i se închine. Aceștia nu sunt copleșiți de fală, ci urmăresc a Domnului știință și când dispare steaua ideală, continuă să meargă prin credință. Mai este o rămășiță credincioasă care păstrează încă mărturia. Ea crede azi în ziua glorioasă când o să-L vadă în slavă pe Mesia. Amin. Amin.